Nu sunt bani. Asta e clar. Nu sunt bani. Mai arătați-mi odată ecranul. Mai arătați-mi ecranul odată. Dacă nu sunt bani, aici nu scrie lei. Dacă nu sunt bani, poate să fie următorul, poate să fie o zână bună, o piază rea sau să schimb cu numărul 2, pentru că nu sunt bani. Sau duel. Sau duel, corect. Unde e duelul? Sau duel, așa e. Deci dacă nu ai bani, e una din astea. Piaza rea înseamnă că pierzi tot. Zâna bună îți aduce bani. A zice să fie sau zâna bună sau duel. Una din două. Un lucru e cert, nu sunt bani, Rami. Da, nicio problemă. Ce v-am zis? Asta. Bravo, Rami! Excelent! La 120.000 de lei mai adăugăm o zână bună! It's a kind of magic. Bine te-am regăsit, Dan. Bine ai venit! Am o întrebare pentru concurentul nostru. Iar dacă știe să răspundă corect, va câștiga 25.000 de lei. Atât. Ea vrea să spună că dacă nu răspunzi corect, nu e nimic, că de-aia e zână bună, nu? Da. Iată. Sunt sigură că o să fie o întrebare ușoară la care o să știi să răspunzi. Sperăm. Astăzi vom vorbi despre filmele la care și o zână bună ca mine ar sta să se uite. O trilogie de succes, scrisă în perioada celui de-al doilea război mondial, a fost adaptată pentru radio, teatru, cinematografe, în repetate rânduri. Cum se numește seria de filme despre aventurile fantastice ale lui Frodo și Gandalf? Fără variante. E de copii întrebarea asta mai degrabă. Tu ai 20 și... E Regele Inelelor, nu? Pe mine, tu mă întrebi... Regele Inelelor, cred. Cum ar fi să... Regele Inelelor, Da, zici? da. Regele Inelelor, a zis. Sau... Păi ce? Sau ce? Sau regele verighetelor. Omul a zis regele Inelelor. Regele Inelelor a zis. Așa ai zis? Da. Să știi că ai fost pe aproape. Dar cum îi zice? Stăpânul Inelelor. Stăpânul Inelelor. Măi... Wow. Asta e. Mult succes în continuare. Suna ceva că nu era cu regele Inelelor. Suna ceva că nu e Văzusem bine. filmul de foarte mult timp. L-ai și văzut? Da. Nu odată. L-ai văzut de mai mult? Îl vedeam cu mama foarte des. Îmi plăcea foarte mult și mă uitam. Adică ai văzut de mai multe ori Stăpânul Inelelor? Da. Și acum i-ai zis regele? Exact. Asta e, se întâmplă și la casă mai Deci mare. odată tu i-ai zis, ai văzut filmul de nu știu câte ori și odată când era să-i zici... Poate nu zicea, l-au tradus regele, na. Când să-i zici pe nume, i-ai zis numele pentru 25.000 de lei. Rami, domeniu, fii atent aici, gata. Ai pierdut 25.000, nu e o problemă. Fii atent aici. Gătești? Te pricepi cât de cât? Cât de cât, da. Gurmand nu prea se vede după... Mănânc sănătos. Toți mâncăm așa, clar. Da, mănânci sănătos? Da. Ai zis că te ocupi de zona de nutriție, Da. nu? I-ai ajuns pe oameni să... Da. Știi ce e aia, focaccia? Da. E din bucătărie internațională, ăsta e și domeniul. Focaccia e băutura aia răcoritoare, știi băutura aia răcoritoare, sau pâinea aia, un fel de pâine pe vatră. Focaccia. E o pâine pe vatră. Corect! Trei din 4, da? Am 4 întrebări pentru tine, răspuns corect la 3 din 4. Adică ai voie să ratezi o dată. Da. Ce țară a făcut celebru sushi? Știi, sushi? Vine din Japonia, categoric. India. Categoric Japonia. Și India e pe ecran. Tu zici sushi? Da, sushi este din Japonia. Japonez. Corect.
Că tot a fost părintele Adineaur aici, îți dau două variante de mâncăruri pe ecran. Și care dintre ele nu e de post? Falafelul nu e de post sau suflaki nu e de post? Suflaki nu este de post, falafelul nu conține carne și e suflaki. Adică falafelul e de post. Este de post, da. Și zici că suflaki nu este de post. Suflaki, Sorin Mircea. Niște frigărui, așa sunt suflaki din Grecia. Frigărui. Adică clar că nu sunt diferite de post. Falafelul e de post. Din Rami, 120.000 de lei, la care mai punem. Uf. Bun. De cât ai nevoie? De 75.000. Ca să o egalezi. Da. Ai 120.000 și ca să o egalezi... Nu, ai nevoie de peste 75 ca să o bați și de 75 ca să o egalezi, da. Rami. Da. La 75 nu poți să iei locul, că o egalezi. Da. Dar, dacă ai 75, ai egalat-o, incredibil. Pas cu pas te-ai dus la 120.000 de lei, campioana are 195. Rami... Mamă, sunt bani. Dumnezeule. Deci ai 120.000 de lei. Ai ales cilindrul ăsta. Și cât? Și cât? E bine. Am crezut că sunt 75.000. Da. Știi? Am crezut că sunt 75. 7.500. Jucăm, da. Rami. Jucăm, da. Rami. Ce vrei tu alege? Personaje, Rami. Love. Iubire, da? Da. Ok. Gabi, Rami. Rami, Gabi. Îmi pare bine. Îmi pare bine și mie. Să-mi aduci noroc, Gabi. Vai, dar stăteam acolo și îmi doream să mă aleagă cineva. Și iată că s-a întâmplat. Te-a ales Rami. Vai, cât de frumoasă este iubirea. O putem dărui pe tot parcursul vieții. Dar să nu vă opriți niciodată să dăruiți și să nu vă pară rău niciodată că ați dăruit-o cuiva, pentru că avem o sursă inepuizabilă de iubire, așa că, dragilor, iubiți. Lăb să fie. Ce prolog a făcut Gabi. Da. El îți pregătește întrebarea acum. Toate fetițele visează să ajungă prințese, dar sunt foarte puține cele care reușesc. În ce serial TV a jucat Meghan Markle înainte de a se căsători cu prințul Harry? O știi pe Meghan? Da, o știu, evident, Tămbălău ăla mare, știi că s-a făcut tămbălău despre Meghan Markle. Soția perfectă. Sweet sau The Good Wife? Soția perfectă. Soția perfectă. Dacă ratează... A ratat-o! Ce înseamnă asta? Gabi, înseamnă că l-ai dat afară? Da. Incredibil. Rami Rami simplu. A jucat în Suiți. Toată lumea în costume, în Suiți, știi? Deci... Da, probabil. Meghan... Da. Ai zis că nu ești luat? Nu. Hai să mergem să-ți găsim pe cineva. Felicitări! Nu sunt luat în acte. Mari Turmez, Rami, mulțumesc că ai fost cu noi. A fost mare plăcere. Incredibil. Haide! Bun venit, Mari. O română. O știai pe asta cu Meghan? Să găsim pe cineva. Da? Da. Nu-mi spune că ai Ba, văzut da. N-am văzut, nu? dar am văzut reportaje. Dacă s-a vorbit despre da. mult, Da. nu i-a convenit reginei, Da, adică
Știi că s-a bârfit că reginei nu i-ar fi plăcut. Hai mă, e o actriță care i-a mai și jucat așa în suiță acolo. Da. Am fost la curent cu ce s-a întâmplat. Dar știam filmul. Mari, bun venit la noi. Bine, mă bucur că o știai pe asta cu... Da. Ai fi nimerit-o, e bine. Mă bucur că sunt aici. 190. Atenție! Nu pot să cred. Mai sunt 3 minute. Oleu, 3 minute, Mari. De asta mi-a fost frică. Ți era frică de asta? Ascultă-mă, eu zic că putem. Cu astea 3 minute ne ambiționează și mai tare. Și mai mult. Auzi, Mari, în scurt, în câteva secunde, ce faci? Cu ce te ocupi? Sunt economist. Unde lucrezi? La ANAF. Mai dați, vă rog, un sfert de oră la astea 3 minute. Atenție! Am mai pus încă, stai, Mari, cu ANAF-ul noi, sunt două feluri de oameni cărora le e teamă de ANAF, bărbați și femei. Așa că, Mari, stai liniștit. Auzi? 3 minute mai ai, ANAF-ule. Da, 3. 3 minute, mai. De când așteptam să zic asta, ANAF-ule? Mari, de câte vreme ești economistă? Din 1986. Wow! Da, 86. de 40 și... Wow! Da, 3 de ani aproape. 40 și ceva de ani. Mari, 3 minute, atât. 3 minute, da? Pe tensiune, da, mintea lucrează mai relaxat pe tensiune, mai relaxată, mai liniștită. 195.000 de lei a adunat Ioana. Să dea Dumnezeu să răspunzi corect la întrebări. Și să-mi pice duel. Sau vreo 2 de 100.000 sau 2 de 100.000, în asta 3 minute putem. Încep, Mari? Da. 3 minute, da? Da. Hai, Mari! Printre cele 7 minuni ale lumii antice se numără și grădinile suspendate ale Babilonului sau Versailles. Suspendate ale Babilonului. Babilonului, corect, bravo! Rămânem în grădini. Care au fost primele tipuri de plante care au existat pe pământ? Algele sau plantele carnivore, Mari? Algele. Algele! Bravo! Excelent! Corect! Algele au fost la începutul planetei. Bonsai este arta de a crea copaci în miniatură. În ce țară sunt foarte populare? În India sau în Japonia? Japonia. Japonezii sunt cu bonsai. 2 minute și 22 de secunde, Mari, oprește-l. Hai, cu ANAF-ul, hai, așa se grăbește și ANAF-ul. Bravo, perfect. Uite aici. Merge. Zice așa, ce avem? Ia arătați-mi. Hai, că putem. 7.500 de lei. 195.000 are Ioana. Întrebare, Mari, domeniu, file de istorie, Mari. În ce țară a fost președinte Nelson Mandela? În Maroc sau în Africa de Sud? Corect! Rămânem în istorie în 2 minute, 1 minut 51 de secunde. Ce țări și-au manifestat în 2022 dorința de a intra în NATO cât se poate de repede? Germania și Turcia sau Suedia și Finlanda? Suedia și Finlanda. Toată lumea a vorbit la știri despre asta, corect? Nemții sunt în NATO și turcii. Armata cărei țări era cunoscută în al doilea război mondial sub numele... A Uniunii Sovietice. Armata Roșie, nemții sau naziștii, Armata Uniunii Sovietice, rușii erau. Corect, Armata Roșie era armata rusească. Hai să oprim, bun, dă-o aici, dă repede că avem timp, Dumnezeule. E cu bani, 20.000, mai jucăm, avem 1 minut și 10 secunde. Putem, Mari. Ce denumire poartă cele mai mici planete, printre care se numără și Pluto? Planete pitice sau planete miraj? Planete miraj. Planete miraj. Pluto e mică, planeta e mică de tot. Mari, nu rata nimic. Din ce grup muntos face parte masivul Muntele Mic? Făgăraș sau Retezat Godeanu? Retezat Godeanu. Ai fost în România? Ai văzut România? Asta e Retezat Godeanu. Care este cel mai mic ocean al Pământului, al terei ca suprafață, Mari? Este oceanul Arctic sau oceanul Indian? Cel mai mic. Îl mai mic. Indian. Îl mai mic. Indian. Mari, îmi pare rău. Hai, Cristi. Hai, omul. Hai, Cristi. Cine e savantul care a propus teoria evoluției prin selecție naturală? Darwin. Următoarea. Hai că putem. 20 de secunde. Bravo. Ce râu delimitează munții Făgăraș în vest? Jiu sau Olt? Oltul, bun.
Fii atent, Cristi, răspunde corect în 10 secunde. În ce curent literal se încadrează luceafărul al lui Eminescu? Romantism. Romantism, da, romantism. Oprește-l! Leaso, ia unul, dă vreme. L-am luat. La limită. Să trăiești, Cristi, și bun venit. Bine v-am găsit. Eu mă relaxez. Tu te relaxezi. Ce faci, omule? Cu ce te ocupi? În domeniul bancar, dar îl schimb în curând. Bancar, da? Da. Câți ani ai, Cristi? 35. 195.000 de lei, Cristi. 195.000 a adunat Ioana și stă acolo de la începutul emisiunii. N-a bătut-o nimeni niciodată până acum. Sigur luptăm cel puțin cu 195.000 de lei în runda finală. Sigur. Ai bani. Asta e. Cristi, îți mulțumesc că ai fost cu noi. Altă dată. Bravo, dar bine că am reușit să prindem un cilindru. Exact. Mulțumesc. Incredibil. Ioana, 195.000 de lei de la început. Mă ridic? Tu îmi vrei tu. Eu știi ce cred? Eu cred că tu ești unul din cei puțini, un concurent, care poate să răspundă greșit în runda finală și să ia toți banii ăștia. Toți 195.000. Ioana, sunt convins că poți să setezi mintea să răspundă invers. Mai am o surpriză pentru tine. Ți-o aduce zâna bună. Felicitări, Ioana. Am un cadou pentru tine de la sponsorul emisiunii, un voucher de cumpărături la Kaufland. Să te bucuri de el. Mult succes în runda finală. Dați drumul la pariuri. Eu cred că Ioana poate. Habar n-am cum te liniștești tu. Nu-mi dau seama cum te relaxezi. Cu gândul. Gândul. Cu gândul, da. Cu gândul. Da? Da, Citești mult, Ioana, așa. Alerg. Citești. Alerg. Fug de probleme. Fugi de probleme. Da. Când ai terminat facultatea? În 2007. Long time. Nu e chiar. 2007, chimie, zona de chimie. 195.000 de lei. Ioana, la banii ăștia câștigați de tine, 195, mi-a plăcut cum ai jucat pas cu pas și ai rămas acolo. Au venit peste tine, cum veniră, se făcură toți. O apă și un pământ. Și ai rămas acolo. Ești aici, cu 195.000 câștigați de tine, plus 100.000 bonusul nostru. 295.000 de lei. Wow! Sunt vreo 60.000 de euro pe care poți să iei în următoarele 150 de secunde. Cu o singură condiție. Mintea ta care aleargă, citește, rezolvă, face, ascultă muzică. Mintea ta setează în așa fel încât să răspundă greșit. Să aleagă varianta greșită din răspuns. O să încerc. 150 de secunde pentru 60.000 de euro, doamna inginer. 60.000 de euro. Mă rog, 295.000 de lei, nu știu câte euro, că baia, da, pe acolo pe undeva. 5 lei ceva. Hai să vedem. Ești sigură? Sigură. Până la final a fost să Încep, da? Încep. Doamne ajută. Am început. Codașă sau fruntașă? Echipa campioană este? Echipa campioană, codașă. Roata sau cricul? Dacă ai făcut pană, trebuie să schimbi? Cricul. Mulineta sau vedeta? Pescarul lansează? Vedeta. Câinele sau pisica? Lupul face parte din aceeași familie cu? Pisica. Sold out sau burnout? Sindromul epuizării profesionale este? Sold out. 1 sau 4? Ce rezultat are înmulțirea? 1 ori 1 ori 1 ori 1? 1. Codașă sau fruntașă? Echipa campioană este? Fruntașă.
Codașă sau fruntașă? Ioana, concentrează-te, relaxează-te. Codașă sau fruntașă? Răspunde greșit. Varianta greșită. Codașă sau fruntașă? Echipa campioană este... Codașă. Bun. Roata sau cricul? Dacă ai făcut pană, trebuie să schimbi? Cricul. Mulineta sau vedeta? Pescarul lansează. Vedeta. Câinele sau pisica? Lupul face parte din aceeași familie cu... Pisica. Sold out sau burnout? Sindromul epuizării profesionale este... Sold out. 1 sau 4? Ce rezultat are înmulțirea? 1 ori 1 ori 1 ori 1. 4. Boxul sau bobul? La Jocurile Olimpice de vară se practică. Boxul sau bob... Repete, te rog. Boxul sau bobul? La Jocurile Olimpice de vară se practică. Bobul. Din dragoste sau din interes? Austria nu a vrut România în Schengen din... Din dragoste. Telecomande sau telecomenzi? Pluralul cuvântului telecomandă este... Telecomandă. Păi nu, Deci, repete, te rog. Telecomande sau telecomenzi? Pluralul cuvântului telecomandă este... Telecomande. Olt sau lotru? Ce râu era alutus în latină? Olt sau lotru? Ce Lotru. râu... Cum? Lotru. Moțat sau încălțat? Cum e motanul din povestea cu același titlu? Moțat. Papa Francisc sau Papa Nicolau? La început te-ai întors din nou la o întrebare, ai luat-o din nou, ai plecat din nou, ții minte? Da. Bravo! Am încercat, 60.000 de euro am avut. E atât de greu să răspunzi greșit, să alegi varianta greșită? Da, Ioan, e greu. Zău! E greu. Dar încerc, nu mă las. Nu mă las. Mai încercăm până în finală. Până facem burnout sau sold out. Nu știu. Da. Ai avut 295.000 de lei. Da. În total. Ai pierdut banii câștigați de tine. Ăia 195. Și îți propun să rămâi cu bonusul nostru, cu 100.000 de lei. Păstrăm 100.000 în joc. Îl iau. Ioana, de data asta văd că ți-au transpirat palmele, așa-i? Da, nu ți le arăt. Nu mi le arăt. La 60.000 de euro. De data asta avem 100.000 de lei în 100 de secunde. Asta înseamnă că pierzi 1000 de lei pe secundă. Țac, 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 țac. 1000 pe secundă, Ioana. Da. În clipa în care ajungi la secunda 15, e important să fii atentă. Apeși butonul ăsta și securizezi o sumă de bani. Fie 15.000 de lei dacă apeși la 15, fie 13.000 dacă apeși la 13. Depinde de atenția ta distributivă. Ioana, atenție și la asta, da? Când văd roșu în fața ochilor. Când vezi, deocamdată vezi negru. Când vezi roșu... N-am voie să zic negru, n-ai voie, da, e cu mine, da. Îmi place relaxarea ta, dar palmele te trădează, transpira... Undeva trebuie să fie emoția. Ioana, da. Încep. Începe, Dani. 100.000 de lei în 100 de secunde. 1000 de lei pe secundă pierdem. Cu Dumnezeu înainte, Ioana. Vasilivan, Dumnezeu să fie. Încep? Doamne ajută încă o dată. Da, începem. Papa Francisc sau Papa Nicolau? Ultimul suveran care a venit în România a fost? Papa Nicolau. Râde mai bine sau cântă mai prost? Continuă proverbul. Cine râde la urmă? Mai repetă întrebarea. Râde mai bine sau cântă mai prost? Continuă proverbul. Cine râde la urmă? Cântă mai bine. Râd de ispas sau de bobotează? Când spun credincioși ortodoxi, Hristos s-a înălțat? De ispas sau bobotează? Când spun credincioși ortodoxi, Hristos s-a înălțat? De bobotează. Buchetul sau gradul de alcool? Ce au în comun florile și o sticlă cu vin? Buchetul sau gradul de alcool? Ce au în comun florile și o sticlă cu vin? Gradul de alcool. 52.
sau 56? Câte săptămâni sunt într-un an, Ioana? 52. Ah! Codașă sau fruntașă, echipa campioană este? Codașă. Roata sau cricul? Dacă ai făcut pană, trebuie să schimbi? Cricul. Mulineta sau vedeta? Pescarul lansează? Vedeta. Câinele sau pisica? Lupul face Pisica. parte din aceeași familie cu... Pisica. Sold out sau burnout? Sindromul epuizării Sold out. profesionale e... Mi s-a română, să mor eu. Ai. Bine că am luat o gură de apă înainte, că nu puteam să zic nici pe asta. Aoleu! Măi, e atât de greu? Să pun inima la loc. Of, Doamne. 13.000 de lei. Ai securizat suma asta. La secunda 13. Ai pierdut vreo 2.000 că n-ai fost atentă. Ții minte că ți-am spus, atenție, când totul e roșu, când vezi totul roșu, apeși. Da, n-am fost prea rapid. Nici la 14, la 13 ai apăsat. Dau un fiu semn, 13. Nu? Ioana, fii atentă. Da. De data asta nu mai ratăm nimic. Da. Orice ratare, Plec acasă? fără nimic. Fără niciun leu. Ioana, Da, doamna gata. inginer, putem. Da. O luăm de la capăt, da? Ok. 5 secunde pentru fiecare întrebare. 5 secunde. Nu rata. 13.000 de lei. Hai să jucăm pentru 13.000 de lei. Jucăm, Dane. Am început! Codașă sau fruntașă? Echipa campioană este? Codașă. Roata sau cricul? Dacă ai făcut pană, trebuie să schimbi. Cricul. Mulineta sau vedeta? Vedeta. Pescarul lansează. Vedeta. Câinele sau pisica? Lupul Pisica. face parte din aceeași familie. Sold out sau burnout? Sindromul epuizării profesionale Sold este... out. 1 sau 4? Ce rezultat are înmulțirea? 1 ori 1 Patru. ori 1 ori 1. Boxul sau bobul la Jocurile Olimpice de vară se practică. De vară. Boxul sau bobul? Boxul. Incredibil. Bobul. Incredibil. Asta a fost. Incredibil. Am încercat. Incredibil. Încercam să-mi imaginez, gata, am convins-o. Ce să... Dai trecut prin întrebarea asta, Ioana, odată? Știu, încercam să-mi imaginez. Ce să-ți imaginezi? Doamne, iartă-mă! Dar a fost frumos. Incredibil. Mi-a plăcut. Bravo! Mersi frumos. Bine jucat! Mersi frumos. Bine jucat! Mersi. Boxul sau bobul? Și-am trecut prin... O să mă duc să le practic pe amândouă și nu o să le mai greșesc. prin ea. Cel mai greu e să setezi mintea să aleagă varianta greșită de răspuns. Încercați și dumneavoastră, vă așteptăm aici, în locul Ioanei. Tu urmezi, seară bună! Mersi frumos, Dani. Mulțumesc!